Oleac este greu. Problema care? Mașina dată are scurgeri de ulei. Trebuie să demontăm carcasa și să observăm care este problema. Începem cu furtunul. Deconectăm furtunul. Are o clipsă. Da, este problema lipțică. Este mult nimeni umblat și este mult oxid de alumin. Și asta este de cupru și asta este de alumin și se oxidează și ne creează disconfort la conectare și la deconectare. Mai departe avem nevoie, oho, văd ăsta e rupt. Da. Ceva l-a trântit. Vedeți care e faza cu elementul dat? Are două șuruburi și trebuie ridicat în sus. Că el se desprinde cu cuierile astea. Dar acolo este stricat totul, e rupt. Și de atâta nu vroia să iasă. Noi am scos asta pentru că avem nevoie să deșim chestia asta. În caz contrar nu poate scoate mașina din carcasă. Stolul. Și mai departe. Mai departe toate șuruburile trebuie să le scot cu bielnița din cauza că găurile sunt foarte înguste. După o reparație și început a curge ulei. Trebuie să vedem care este problema, să înțelegem cine este de vină, ori proprietarul, ori persoana care l-a reparat. Este Full Control Plus. Deci are mecanismul ăsta de reglare a presiunii. Da. Nu e clar unde a curs. Da, a curs. Deci să văd niște urme. Nu știu, vazelină sau un soare, nu e clar. În partea asta nu sunt urme de ulei. Da, mașina a fost la reparație, asta este vazelină de asamblare specială. Nu e clar care e problema. Cred că mai degrabă este un ring de ulei neetanș.
Da, ringurile de ulei. Nu știu, desfacem mai departe și o să fotografiez, o să vă arăt. Trebuie să scoatem pompa și să observăm cine este vinovatul. Cam așa. Acum trebuie să fixăm în două locuri chestia asta, ca să putem pe urmă să observăm cine e de vină. Pentru a deșuruba pompa, avem nevoie să scoatem servodirecția asta. Servoaccelerația. Așa. Acum putem să deșurubăm pompa. Și că în continuare să observați sau nu o să observați, că vedeți, aici este pasta și de montare care a fost de la Kerch. Așa că vedeți, aici este ulei. Și asta pasta e mai galbui. Asta e mai bej, dar asta e mai galbenă. Asta tot e bej. Înseamnă că pe aici, vedeți? La inelul ăsta, pe aici, și curs uleiul s-a dus jos, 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 până a ajuns la podea. Cam asta e toată problema. Se primește cu un inel de ăsta, e cu defect. Cam asta. Până când observați, dacă mai observ ceva, vă arăt. V-am promis că vă mai arăt, dacă găsesc ceva. Uitați-vă ce am găsit. Am găsit silicon. Nu silicon, dar e hermetic. Pus pe inele. Nu știu din ce cauză. Da. Cineva l-a făcut și cred că au apărut careva probleme. Da, inelele sunt puse pe silicon. Inelele sunt puse pe silicon. Vedeți? Toate. Am mai departe ce am mai observat? Am observat că uleiul este alb. Înseamnă că apă nimerește încolo. Un piston normal. Dar două pistoane sunt zgripate. Vedeți? Problema. Se primește că pistonul care avea scurgeri nu e gripat. Dar pistoanele celelalte două sunt gripate. Trebuie totul de curățat și de observat și cu pistoanele. Și dacă tot o să fie ok, schimbăm inelele, încercăm să mai strângem o dată. Nu mai fără scurgeri. Am curățat pistoanele. Vedeți? Asta nu-i bun.
Este tot o lucruță are, dar nu tare. Nu vreau să fac focus, a? Vedeți? Care e problema? Rupi inelele, curge apă în ulei și stric tot. Și aici în interior, la fel. Pietele astea sunt oxid, cineva a încercat să-l curăț, o șlefuit, nu și-a făcut aici, mai scurt, bătaie de joc. Bătaie de joc. N-are chip și ermetic tot, mai ales inelele astea sunt tare subțiri. Suprafața lor de contact e mică. Și cum s-ar spune, sarcina pe dânsele e prea mare. Și în cazul când suprafețele nu sunt ideale, deodată apare scurgere, presiunea mare și cam asta e problema. Avem uzură în pompă, uzură pe toate trei pistoane. Unul parcă nu e așa de uzat, dar oricum, eu consider că trebuie toate înlocuite. Mai departe, în teorie, se poate schimba și flanșa asta, dar în practică eu cred că ea să funcționeze încă. Asta e bun rulmentul, nu are probleme. Este o lecțică, e lucrat, se vede urma, dar nu e cimentația, nu e distrusă. Stratul ăsta tare de pe suprafața ei nu e distrus. Tot e ok. Și cam asta e. Aici în interior tot e ok. Linia asta. Unde merg bilele, n-are, nu e distrusă, nu e roasă. E ideal. Asamblăm înseamnă că tot la loc. Avem setul de piesă necesar și începem cu inelele de ulei. Astea trebuie să montate în flanșa de ulei. Cum montăm noi inelele de ulei? Punem aici, le ungem cu ulei, vazelină, prea mult, trebuie ceva de luat înapoi. Așa ceva. Așa. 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 Este la loc. Și așa la toate. După ce am pus inelele, trebuie să montăm pistoanele încoace. Avem nevoie de ulei. Ca să turnăm ulei, cel mai comod e să turnăm ulei în mașina de spălat. Așa, așa. Turnăm ulei. Turnat ulei aici și acum fiecare piston îl
Muiem în ulei. Și îl introducem la locul lui. Arcurile. Și fiecare piston îl muiem bine în ulei și îl introducem în coașă. Așa. Cu asta ne-am clarificat. Mai departe avem pompa nouă. Inelul ăsta e nou. Și mai este un inel. La fel nou. Montăm aici. Deci de acum avem inelele instalate. Astea sunt plus. Din setul dat. Și acum se poate demontat pompa la loc. Cam așa ceva. Pui șurubul.
Am pornit. Lucrează foarte interesant. Silențios. Nu are nicio scurgere pe pistoane. Vedeți? Jos. Nu e nicio picătură de apă aici. În regiunea pistoanelor. Tot e ideal. Așa că eu cred că reparația s-a primit. Rămâne să-l asamblăm în carcasă și montăm capacul.